Salutare lume și bine v-am găsit la un nou Let's Play Metin Europa Live. Eu sunt Spetsnaz și astăzi aș vrea să continuăm seria noastră cu Let's Play-uri. După cum puteți vedea, deja m-am luat de nivel, deoarece vreau să fac 75 cât mai rapid, ca să pot și farma 5 de 4, că te plictisești doar de metine, doar map 1, de acolo, iar metine, te mai plictisești. Și cam aș vrea să fac V2, deoarece ar scoate mai bine banii, să-mi fac și eu setul PVM, apoi dacă îmi fac un set bunișor de PVM, voi sta doar V4, nu va avea, cred că, rost să mai de la metine doar așa, din plictiseală sau poate va fi mai vreun event, ceva. Referitor la eventurile care au fost, cam anul acesta pot să zic că a fost destul de bine. Cel mai mult mi-a plăcut ăla cu Bosch. S-au băgat de două ori parcă s-au băgat spawnul la Bosch, deci am bătut destul de bine. Nici nu am stat până la urmă, că m-am și săturat la un timp să-i bat. Nici memoria în PC nu mi-a ajuns să filmez toți Bosch, doar câteva bucăți care le puteți și voi vedeați pe canalul meu. În rest, am scos cam doar un SS, dacă greșesc, și cam 70-80 de lei, poate mai mult, sincer nici nu le-am numărat. Nici nu știu ce să fac cu ele, să le vând sau să le deschid. Poate îmi sugerați voi ceva ce să fac cu ele, dar acum momentan nu știu ce să fac, dar până când le mai las. Le-ar deschide că mai pică blesuri din ele, cam sunt 3 milioane jumate bucata, deci tot. Decât să vinzi, deja depinde și de unul, oricum. Iteme din ele să scoți, cam nu prea ai ce scoate. Arme de 65, armuri de 61, cam nu au niciun preț. În rest, voi vedea. Dar a fost destul de bun, am bătut Bosch cam pe săturate. Nu pot să zic nimic de rău. Au mai fost unele probleme, e foarte enervant cu Bosch care aruncă, mai ales dacă nu ești corp și dacă nu poți prinde normal într-un perete, cam te enervezi rău până îl bați. Mai ales la început eram fără bufă și cam venea mai greu. Dar pe parcurs oricum m-am scos ceva. Timp de o oră acolo cât am bătut, m-am scos destul de bine. În rest, nu știu, din eventele care au mai rămas, cam ăla de pescuiteri nu aveam timp să merg, oricum nu cred să fost mare premiu la el, dar oricum, cred că lumea care a farmat, și eu am zis și eu a farmat, a pescuit, s-a scos ceva, sper să fost premiul ceva bunișor, nu cum în ani. Precedenți erau premiul 1, 10 scoici, deci cam să stai 2 ore, cam oricum, dacă ești pasionat de pescuit, te scoți și din aia. Deja depinde de tine. Poate au fost și premiile mai bune. Pe forum nu s-a anunțat nimic față de premii sau altceva, dar asta e. Deja am participat într-un an, nici nu am știut că e event, stăteam la pescuit și apoi, nu știu, am intrat întâmplător pe forum și am văzut rezultatele și eram pe locul întâi. Deci m-am bucurat. Da, și am primit 10 scoici ca premium. Frumos. A fost. Înainte era alt joc. Se crește cam destul de bine. Mai vedem pe parcurs.
O să încerc în următorul let's play să fac o diferență dintre de 2 camera mare în cam 10 minute cât se crește aici și cam de 2 nivelul 2. Acolo cam e mai greu, dar sunt mult mai mulți. Dacă ai o bafă și rezist destul de bine, cred că până la 75 e cel mai bine să faci acolo nivel. Dar vom vedea și vom vedea diferența. Am 10 minute aici și 10 minute acolo. Sper să iasă ceva bine. În rest, ce să mai zic? Cam săptămâna aceasta cam mai puțin am stat, cam am fost mai ocupat, doar la eventuri am intrat mai mult. Mai am ceva manti. Mai bag pufa, nici nu are rost să o bag, că rezist destul de bine, zic eu, și cred că nu are rost. Pe parcurs vom vedea deja, dacă va intra un prieten pe bufă, e bine, dacă nu, o să bat și așa. Oricum, rezist și toată camera aproape, deci cred că nu are rost. Deja cred că cu eventurile cam s-a terminat. Nu știu, cam mai gândesc până la Crăciun dacă va mai fi 1-2 eventuri. Și asta cam puțin probabil, dar cine știe, poate s-a mai îmbunătățit comunitatea noastră și noi facem mai multe eventuri. Deci, ce crește cam, dacă iau toată camera, cam 4%, cred. Dacă ai multe magii, faci rapid nivelul. Să vedem de pe aceștia, cam 0,2. Destul de bine. Mai zice eu, cam faci 2-3% de pe mob. 0,2%. Aș zice că e destul de bine. Deja cred că de la 74 la 75 va fi cel mai greu. Dar vom vedea. Sper să cresc la fel, să fac mai rapid nivelul. Poate dacă îl termin azi, va fi super. Dacă nu, deja pe mâine seară, sper să fie gata. Da. Cu inelele cam, nu știu dacă o să-mi ajungă, câte mai am 2, 3, mai am 4. Și pe asta 26 de minute. Cam ar zice, ar trebui să-mi ajungă. Dacă voi bate în camera mare, ar trebui să-mi ajungă. Dacă mai aveam și un el de site, era destul de bine. Mai am câteva monede din jocurile ele Greenfall sau cum mai erau ele. Dar acum nu aș vrea să le cheltui, că poate lăs pentru nivelul 80 să fac, mai apoi încolo în sus. Oricum, aici se crește bați mai ușor și crește destul de bine față de V4 sau V3. Parcă erau mult mai mulți pe aici. Bate eu prea rapid și îmi pare mie. Mai vedem, poate mai pică ceva bonusuri bune pe coifuri. Mă mai scot cu ceva. Dacă am noroc.
10 seme nu am prins niciodată de jos, am prins doar de la o misiune de nivelul 3 sau 4 care îți dau acolo niște iteme de nivelul 1 și am prins pe unul de șaman, mi-a dat 10 seme-om și doar atunci am prins 10 seme-om, în rest doar am cumpărat. Dacă nu ai noroc să spice, nu îți pică. Se bat destul de ușor. Mai gândesc cam ce videouri să mai fac, cam nu am nimic idei, cam nu știu. Dacă aveți ceva idei, doriți ceva nou să vedeți, îmi ziceți. Dacă voi avea posibilitatea să fac, voi face. În rest, nu știu, că cu nivelul tot stai, te plictisești, stai câteva ore și dacă nu ai nimic de 4, dacă bați, mai drop, mai bucuri de ceva bun. Aici cam doar stai și bați, cam te plictisești rapid. Și cam cum sunt genul de om că nu pot să stau mult în același loc. E greu. Oricum. Dacă o să bat în camera mare, câteva ore. Dacă fac 74 azi, o să fie destul de bine. Dacă fac 75 și mai bine. Da. De crescut ce crește, cam nu m-am uitat cât pe minut, dar aș crede cam la 1% ceva pe minut ar trebui să cresc. Rest nu știu ce să mai zic, cam nu îmi vin ideile în cap acum. E greu de zis. Mai strângem clopote că se vând la general cam 60 de ca bucată. Dacă scoți un inventar plin, scoți vreo 3 milioane. Înainte oamenii din asta și se ridicau. Își făceau bani. Dar acum, cum vedeți, e cam gol. Doar camera mare sunt ocupate, în rest cam e gol peste tot. Da. Lumea cam au alte standarde acum, mulți cam rămân 55, că vor să arate că sunt mai buni decât alții, îi bat level mic, dar oricum te plictisești, nu poți să stai. Pentru mine nu am stat mult 55, dar am făcut pe o aură, dacă nu mă greșesc, și poate vârtejul, dar nu mai țin minte. Și am zis să cresc, nu știu. Dacă aveam sura, îl lăsam pe ăsta, cred că 75, 70 rămânea. Asta era doar de PvP-uri, cont de PvP-uri, că cu sora cam nu prea făceam mare treabă că în PvP și m-am decis. Că mai aveam și un ninja de 90, dar care l-am schimbat pe niște iteme destul de bune. Pe această brățară l-am schimbat și pe acest folier, dacă nu mă greșesc, cam 1 miliard. Acum poate am mai crescut ceva prețul, dar înainte era cam 1 miliard și
Era un ninja de 90 cu 3 P-uri, dacă nu greșesc, nu știu, mai țin minte deja. Deci era destul de ușor. Făceam treaba și cu el în PvP, dar aveam iteme cam la acel moment destul de zăbuțe, setul meu era de 24 sabe, 15 pumnal și 22 mâini. Asta cam tot era din seturile mele PvP și cam... Din damage aveam destul de bun, dar oricum la 1 cam puține șanse, încă în general mai dădeam ceva câte ceva și în grup îi mai bateam, dar a fost greu și cam de asta și-am decis să-l dau ca să pot cumpăra ceva iteme, dar omul singur mi-a oferit itemele și am făcut schimb, aș zice că e destul de bun. Țara pentru un varaură e destul de bună, are 10 semi, 5 pătrundere, foarte bună. Acum cred că valorează la vreo 600-700 milioane, colierul la fel. Da, acum chiar au mai apărut și multe iteme destul de bune pe piață. Ai de unde alege, doar Young să ai. Dacă nu-l ai, doar stai știu să ai. Oricum, pe viitor ar trebui să încep și un set de generală să-mi fac. Aș vrea cam să fac și măcar 40-40-40. Ar fi ok, dar vom vedea ce iteme voi găsi, voi procura. Dacă voi găsi asemenea iteme pe shop-uri, e destul de greu. Cât am mai făcut? Cam 19%, cam nici nu știu la cam cât am început, cam... Nici repede, nici ușor cum se crește. Bonusuri multe și mic bun. Deci, cum am zis, cred că va fi următorul let's play în care voi face diferența cum se crește aici, la nivelul 2, din V2 și veți vedea și unde e mai bine, unde e mai greu. Deci vă mulțumesc că ați fost alături de mine în acest let's play și ne vedem în următorul. Pa!